Nici n-am ajuns bine în Sao Paulo că m-a pocnit foamea. Și cum stăteam eu în pat așa și mă uitam la ventilatorul din tavan, îmi vine o idee. Știu, mă duc să mănânc sandwich-ul lui Anthony Bourdain. Iconic beast of a sandwich. Bar Domane is where you want to get that sandwich too. I always recommend to people, come to Sao Paulo, absolutely the first thing you should do is come to the market and get the mortadella sandwich. Iocel! Da? Sună pe fita să mergem să mâncăm sandwich-ul lui Anthony Bourdain. Ok. După ce am vorbit cu Carla, am zis gata, plecăm. Pe cai răzeșii mei. Și dacă n-avem cai măria ta, atunci pe mâine. Destinația? Mercatul Municipal de Sao Paulo. Alergăm pe urmele celebrului Anthony Bourdain, care la un moment dat a venit în Sao Paulo special să încerce celebrul sandwich cu mortadela. Păi să înceapă aventura. Hai că am alergat și după Uber. Boa tarde. Pe drum Sao Paulo începe să te lovească cu tot ce are. E urban, e haotic, e viu. Grafiti peste tot, dar la ăștia nu-i vandalism, ci artă urbană. O formă autentică de expresie culturală. În Sao Paulo zidurile au poveste și o identitate aparte. Super, frate, super. Bă, Michelangelo a fi pictat el pe tavane, dar eu cred că e gelos pe cobra asta care a pictat jumătate de zidurile din oraș. Și ce culori, ce personaje, ce mesaje, mori. Și culmea, lumea zice că Sao Paulo e doar beton, dar nu e deloc așa, orașul e verde. Plante peste tot, copaci din suspendate, balcoane pline de vegetație, parcuri mari. Seamănă foarte mult cu New York. Stau și mă întreb, Sao Paulo e un oraș plin de clădiri cu multă vegetație sau un oraș plin de vegetație cu multe clădiri? În fine, am trecut și pe lângă Muzeul de Arte de Sao Paulo, l-am vizitat zilele trecute, e preferatul la mine. Dar apoi trafic. Fraților, aglomerația din Sao Paulo e alt nivel. A cidade acabou de bater o recorde de congestionamento. 1.353 quilômetros de lentidão agora na cidade de São Paulo. Recorde anterior no dia 8 de agosto, 1.335. Mașini peste mașini, oameni peste oameni, nu glumesc. Unii ca să scape de ea să plimbă cu elicopter. Hai că am ajuns și la piață. Mercatul Municipal din Sao Paulo e o clădire superbă, veche, impunătoare, cu vitralii, pare o gară. Înăuntru cu de toate, fructe, mirodenii, carne, pește, oameni strigând, turiști peste tot, mie îmi place. Mi-aduce aminte de piața Obor. În loc de mici avem sandwich-ul ăsta. Carla evident nu a vrut să vină cu noi. Motivul oficial, nu vreau să mănânc pariză. Nu e bătă neam prost. Este ca parizelul de România, numai că mai gustos. Nu știe, frate, ce-i bun. Așa că noi am mers direct la celebrul Bar Domane, simbolul gastronomic al pieții. Deschis prin 1933, odată cu piața. Astăzi este administrat de a treia și de a patra generație. Aici se nasc legendele. Sandwich-uri gigantice cu mortadela. Straturi peste straturi de mortadela, cred că într-un singur sandwich are aproape jumătate de kg. Sau cel puțin așa pare. Păi să mâncăm, nu? Bun? Bun, foarte bun. Doar bun? E plin de mortadela, se rezervă, are și brânză, grămadă de brânză și foarte puțină pâine. Probabil dacă îl termin, se pleacă. Sandwich-uri bun, dar experiența absolut fantastică. După ce am terminat aventura gastronomică, ne-am făcut rezervare la o cafenea de la etajul 17. De acolo se vede tot Sao Paulo. Asta e Avenida Paulista. Se vede și grafitiul uriaș al lui Eduardo Cobra, incredibilul portret al lui Oscar Niemeyer. Și să văd și punctele negre după nas. Și m-am uitat la el așa și am zis, ce te uiți, bă, Niemeyer, așa la mine? Păi altă treabă n-ai, frate. După asta am făcut ce trebuie făcut într-un oraș mare. Am lăsat copiii să exploreze Sao Paulo pe cont propriu, iar noi am luat-o pe Avenida Paulista la picior sau la aripă, ca pe porumbei. Și mergând așa printre zgârienori, grafiti și milioane de oameni, mi-am dat seama de ceva. Bă, mâine începe cursul. Sunt curios de mor. Ne-am trezit a doua zi dis de dimineață și când să ieșim din clădire, ne-am trezit față în față cu un porc. Da, un porc. Aparent aici porcii sunt peturi. Îl întreb pe proprietar ce mănâncă. N-apuc bine să termin întrebarea și îmi zic, băi, idiotule, porcii mănâncă orice, mă. Omul foarte serios se uită la mine și zice, are mâncare specială. Boabe, eu, de alea de câini? El se uită la mine, ridică de o sprânceană și zice, nu, pentru porci. Atunci am simțit că trebuie să plec, urgent. Adică, nu știu ce am dimineața asta, sunt bine rău de tot. După care am luat-o pe jos, spre atelierul de ceramică. Urmează un curs de 2 zile, modelaj în lut. O statuie, un corp uman. Profesorul Israel Kinslansky, jumătate român, născut în Brazilia.
Tată român, mama braziliancă. După nume nu pare niciuna nici alta, dar în Brazilia e foarte cunoscut. Fetele mai făcuseră cu el un curs acum 2 ani în Salvador. Atunci au modelat un cap. Le-a plăcut mult, așa că de data asta am venit și eu. Cursul a fost genial. Genial pe bune. În primul rând o lecție serioasă de anatomie. Am modelat un corp de femeie, ci că bărbatul e mai greu de modelat. Bă, bune, ești nebun și în lut? Și atunci mi-am dat seama, probabil de-aia l-a făcut Dumnezeu pe Adam primul, ca exercițiu. Eva a venit după, când prinsese mână. În fine. Pauza de masă între 12 și 2. Programul 9 to 5, de la 9 la 5, adică. Mă scuzați, am bufeuri în engleză. Am mers să mâncăm și cu ocazia asta am descoperit și una dintre cele mai faimoase cofetării din Sao Paulo. Bombă, tată, bombă. Mișto curs. Mișto, ne place. Mâine îl terminăm. Vă arătăm produsul final. Aia e a mea. După curs, seara, film. Proiect Hail Mary cu Ryan Gosling. Foarte tare, frate, foarte tare. Parcă E.T. și Interstellar au făcut un copil și ăsta e el. Adică filmul. Ce drăguț a fost! Recomand filmul, recomand și cursul de modelaj, de fapt. Poate că nu cu Kizlanski, dar sigur există și la noi în România. E ceva special acolo. Ești plin de lut, cu mâinile murdare, plin de noroi, modelând-o pe Eva. Te simți un pic Dumnezeu. Când nu era nimeni atent, i-am suflat în nas. Poate printr-o minune plin de viață. Nu s-a întâmplat nimic. Normal. Ce bău să cred asta? Asta este statuia mea. A mea zici că e mai muță cu țâțe. Asta este a Lavinii. Și are gâtul, nu știu de ce. Nu știu ce este într-o poziție... E așa. E așa. Da. Extremă. Extremă. Da, bun, bravo Lavinia. Ana are o expresie... Ce să mă, eu vorbesc ca un mare cunoscător. Aici, da. Așa. Carla. A, uite. Ce frumoasă e. După ce am terminat cursul, le-am pus în cutii, mult ziar pe lângă și le-am luat acasă. La aeroport ne întreabă ce aveți în cutii. Eu zic statuete de lut. Au vrut să verifice, să fie sigur că nu e exploziv plastic. I-a rugat doar să nu apese tare. Au fost drăguți, nu și-au lăsat amprenta. Și după 10 zile, uite, am ajuns și acasă. Ce faci, tată? Să rămână! Ce să fac? Pictam. Bravo, tată! Ce faci, domnule? Unde naiba ai fost? Nu ți-am zis, domnule, că merg în Sao Paulo la cursul ăla de ceramică? Nu ți-am zis? Bravo, mâncarea la și tu. Pâine.